Am ajuns în cea mai spectaculoasă grădină de aici. Avem priveliștea asta. 10,20 €. Mi se pare ireal această construcție. Cam așa se vede de la cel mai înalt punct de aici. Uitați-vă ce primărie are acest minunat oraș. Palatul Belvedere. Și ultimul obiectiv pe care îl facem aici în Viena. Tot ce vedeți aici a costat pentru 2 nopți, 400 €. Asta e intrarea la Palatul Schönbrunn. Aici există și orarul. Acolo se află și casa de bilete, dar trebuie bilet doar dacă vreți să vizitați înăuntru palatului. Pentru partea de afară și grădinile, totul este gratuit. Destul de multă lume aici la palat, chiar dacă este ora 6 după masă. E bine că am prins vremea asta foarte frumoasă. Nu e foarte cald, dar e soare. Sunt undeva la 14 grade. Interminabil acest domeniu de grădini, te plimbi pe aici ore întregi, nu te plictisești, păsările cântă, foarte multă verdeață, foarte frumos. Dacă vă întrebați cum copacii ăștia cresc așa drepți, nu știu, ca un zid, ei bine, nu cresc așa, sunt unși și se folosește această schelă, să zicem. Mai e una și partea asta. Ce am observat că e foarte multă lume la plimbare, mulți chiar fac jogging aici în grădinile de la palat, de exemplu. Ce vă ziceam? Foarte multă lume face jogging. Cred că e și o plăcere să alergi aici printre copacii ăștia minunați. E o oază de verdeață mare în acest mare oraș. Am ajuns în cea mai spectaculoasă grădină de aici, grădina cu sculpturi. Conține vreo 32 de sculpturi și se află între palat și fântâna Soarelui. Există sculpturi aici cu zeițe și virtuți, iar în vârf acolo e o zonă spectaculoasă de unde se vede tot palatul. Hai să mergem acolo. Exact aici lângă se află și grădina zoologică, marea grădină zoologică, dar hai să vedem dacă e deschis pentru că e cam târziu. Din păcate, tati, grădina zoologică este închisă acum, pentru că se închide la 6. Poate veni mâine, ce zici? Da. Trebuie să trag un pui de asta. Ești terminat după plimbarea asta? Da. Zi, mă! Da. Hai că am ajuns tocmai aici. Și în partea asta avem priveliștea asta. Acolo se află și un restaurant, dacă vreți să mâncați, să beți o bere cu priveliștea asta spre oraș. A început să bată vântul ăsta rece, așa că o să coborâm, să mergem, să vedem ce mai vizităm. Eduard nu mai poate deja, îl dor piciorușele astea mici. Oricum merită să urcați dacă ajungeți aici, să urcați până acolo, că e o priveliște superbă, superbă.
Acest palat este construit în stil rococo și are 1441 de camere. Și cu acest apus minunat o să terminăm aici ziua, pentru că Eduard s-a cam obosit și noi am venit direct de pe drum la plimbare, direct aici. Așa că o să mergem la cazare și continuăm mâine. Și bună dimineața! Bine v-am găsit a doua zi cu mai multă energie, pentru că ieri eram puțin terminați, să zic așa, de pe drum. Ne aflăm pe strada Heigerlandstraße, cred că am zis bine, din nota Kring. Aici avem cazarea, o să vă arăt eu și cazarea asta superbă pe care am găsit-o aici, aproape de Șombru. Acum o să mergem în centru, la Catedrala Sfântul Ștefan, Palatul Hofburg și vedem ce mai găsim acolo, că sunt foarte multe obiective de vizitat. Cam așa arată strada asta, bineînțeles cu clădiri din astea cu o arhitectură foarte mișto. Și imediat o să ajungem acolo la linia de metrou. Eduard s-a trezit cu o energie minunată azi, ia. Alba, ai zis tati ceva? Ce mai faci? Unde mergem acum? Zi-mă, te-ai rușinat? Nu știu. La plimbare în centru. Da, Bine. centru. Și soția. De aici o să luăm bilet, o să vă arăt și cât costă. Schimbăm prima dată limba. Punem în engleză. English. Se poate lua bilet 7 zile, o zi, 24 de ore. 10,20 euro. 24 de ore. Zece stații mai târziu am ajuns în Stephansplatz. Și unde? Chiar la Catedrala Sfântul Ștefan. E foarte multă lume aici. Cred că e toată Viena s-au strâns aici în centru. E o aglomerație, bine, și vremea asta foarte frumoasă. Mi se pare ireală această construcție. A fost începută în 1137 și a fost terminată în 1160. Iar turnul ăla de acolo, cel mai înalt, 135 de metri înălțime. Deci de aproape pare ireal cum au putut să facă chestia asta. Această catedrală este în stilul romanic și gotic și ctitorul ei a fost Rudolf al IV-lea. S-a dus coada și am luat bilete pentru turn, 8 euro de persoană și o să urcăm 345 de trepte. Se urcă în cerc și cum au făcut dita mai catedrala și un pic de tunel aici de urcare. Aici e o poză cu punctele pe care le poți vedea. Cam așa se vede de la cel mai înalt punct de aici, de la catedrală. Toată Viena. Și oamenii ăia mici acolo. Până acolo am urcat, până acolo, aproape de vârf.
Bineînțeles că nu puteam să ajungem aici în Viena să nu bem o cafea vieneză. Eu nu beau cafea, mi-am luat o bere din asta locală mică, dar o să gust și cafeaua asta. Fetele și-au luat și un zahăr torte din ăsta specific vienez, dar cafeaua arată senzație. Ce spectacol oferă această capitală europeană, deci e de nedescris. Auziți puțin zgomotul pe care îl face orașul. Deci toate clădirile astea, toată zona asta cum este amenajată, e ceva de nedescris. Foarte, foarte interesant și foarte mișto. Și aici este casa lui Mozart din Viena, exact asta de aici. Aici și intrarea, se poate cumpăra bilet, 16 euro de persoană. Să sunăm, poate e acasă. Unul dintre lucrurile pe care trebuie să le faceți aici când veniți în Viena, trebuie să mâncați cărnațul ăsta, Vrustel se numește. Sunt niște, nu știu, ierete din astea aici, foarte bun, 8 euro. Și am ajuns la Palatul Hofburg, foarte, foarte mișto. Aici se află și muzeul Sisi. Acolo e muzeul Sisi. Bineînțeles că ăștia cu tururile orașului vin și pe aici. O țină balegă de la cai. Pentru că și căruțele cu cai trec pe aici. Și acum o să ieșim în această piață. Ia vezi statuia aici. Am ajuns în aripa nouă a castelului Hofburg. Aici o agitație de nedescris. Avem statuia lui Eugen de Savoia acolo. O să vă las acum un pic imagine să vorbească, pentru că ce se întâmplă aici e o nebunie. Foarte, foarte, foarte mișto. Ia. Oameni peste tot, toată lumea se relaxează. Bine, și vremea asta superbă. Cam așa arată Volksgarten de aici din Viena. Am ajuns și la primăria din Viena. Uitați-vă ce primărie are acest minunat oraș. Acolo în vârf e o statuie cu Rathausmann emblematică. Deci e superbă. Acest turn are undeva la 98 de metri înălțime. Cam atât de aici din centru. Acum vom merge spre Belvedere, un alt obiectiv super mișto de vizitat, așa că trebuie să luăm metroul. Cred că vreo câteva stații de aici, vreo 5 minute de mers cu metrou și încă 15 minute de mers pe jos, ce am înțeles eu. Am ajuns în ultima stație de metrou, acum ne îndreptăm spre ieșire pentru a merge la Belvedere. Știu că mai e un pic de mers și aici ce să vezi e o aglomerație de nedescris, toată lumea e aici. Mă, ce am observat la ăștia, foarte interesant, adică pe scara rulantă, toți merg pe partea dreaptă ca să lase loc partea stângă liberă pentru cineva care vrea să se grăbească să treacă pe acolo. De exemplu.
Interesant, civilizație. Aici am ieșit într-o altă zonă cu clădiri din astea mai moderne. Iar de aici mai avem de mers undeva la 10 minute până la palat. Am ajuns și la ultimul obiectiv turistic de aici pentru noi din Viena. Bineînțeles că sunt foarte multe de văzut, dar am zis că ne oprim aici pentru că nu mai avem timp. Palatul Belvedere este un palat construit pentru prințul Eugen de Savoia și știu că construcția a început în 1714. A fost construit în stil baroc, după planurile arhitectului Jonas Lucas del Hidelbrand. Cred că am zis bine, nu știu exact cum se pronunță, ceva de genul ăsta. În fața palatului avem și acest lac. Bineînțeles, o grădină foarte frumoasă și îngrijită. Iar aici palatul care se vede senzațional. Și ca o ultimă impresie după ce am vizitat aici, Viena nu degeaba în 2025 a fost votată The Most Livable City in the World, cel mai locuibil oraș din lume. Bine, și unul dintre cele mai scumpe. Bineînțeles că acum mai avem un singur obiectiv pe care trebuie să-l facem. Deci nu putem pleca de aici fără să-l facem pe acesta. Bine, o să plecăm mâine, nu plecăm azi, dar mergem și vă arăt imediat. Și ultimul obiectiv pe care îl facem aici în Viena, bineînțeles că este șnițelul vienez. Nu putem să arătăm așa ceva. Suntem la Salmbrau, vi-l recomand pentru că este plin aici și e mâncarea foarte bună. Am luat și o litru de bere să meargă cu șnițelul ăsta. Hai, poftă bună! Bună dimineața și bine ați venit la cazarea noastră din Austria. Așa cum am zis, o să vă arăt exact cum am stat noi aici în Viena. Avem aici frumos un living, asta e un apartament, dar de fapt e o casă. Avem un living mare, destul de măricel, aici a fost desfăcut pentru cine mai vrea să doarmă. Avem bucătărie, masa asta rotundă frumos, bucătărie bine echipată cu tot ce trebuie, plită, bineînțeles frigider, cuptor, chiar și mașină de spălat vase. Și acum hai să vă arăt dormitoarele. Și încă ceva aici. Mai avem o baie mică, de serviciu. Hai de sus. Aici nu știu ce e, că e închis. Hai să vă arăt. Uitați scările astea, deci tot parchetul din lemn stratificat. Inclusiv scările. Și aici sus avem două dormitoare. Foarte luminoase. Avem exact și fereastră din asta în tavan. Pat dublu, frumos. Încă un dormitor în partea asta, la fel de luminos. Tot ce trebuie, echipat exact ce vă trebuie. Și bineînțeles mai avem o baie. O baie mai mare aici. Cu cadă. Avem și mașină de spălat, inclusiv fân. Și haideți jos să vă arăt ceva. La fel ca și cele de sus, astea sunt, ce să vezi, electrice. Tot ce vedeți aici a costat pentru 2 nopți 400 de euro cu parcare subterană cu tot, pentru că au fost 15 euro pe zi doar parcarea. Așa că dacă vreți o să las eu în descriere link-ul pentru această cazare, dacă vreți ceva frumos la Viena. Așa că noi acum plecăm în Balaton, în Ungaria, ne vedem de acolo în următorul video. Nu uitați să dați subscribe la canalul meu de YouTube Adrian Surdu și un mare, mare like. Hai, ne vedem din Ungaria!